Vă salut, prieteni, numele meu este Daniel și haideți să vorbim puțin despre câtă apă punem noi la un pom fructifer ca să-i meargă bine. Scurt și la obiect. Ce pomi ai în gospodărie? Sunt convins că majoritatea au plantat pom fructiferi. Vedeți pomișorul în spatele meu? Este un pomișor tânăr, are câțiva ani, este pe rod și dumneavoastră dacă aveți în gospodărie pomișor pe rod, fie că vorbim de meri, fie că vorbim de peri, de gutui, de mă rog, ce aveți dumneavoastră pe acolo, acordați puțin mai multă atenție în această perioadă pentru că datorită acestor temperaturi ridicate, pomișorii au de suferit. Și nu numai. Astăzi vorbim de pomișori. Pomișorii în general sunt mult mai sensibili la schimbările de temperatură și mai ales în perioada când temperaturile sunt foarte ridicate. Ce se poate întâmpla? Păi se usucă pomul. Da, se poate usca. Fructele nu se mai dezvoltă. Da, este adevărat. Nu se mai dezvoltă fructele. Încep să cadă, este normal. Dacă nu are cu ce să le hrănească, este logic. Frunzele încep să gălbenească. La fel. Dar aici aveți grijă, pentru că și dacă puneți apă prea multă, s-ar putea să îngălbenească frunzele pomișorilor. Noi trebuie să ținem cont de niște reguli foarte simple și dacă ținem cont de aceste reguli, vă asigur că pomișorii o să arate bine. Din punctul meu de vedere, pomișorul ăsta arată bine. Vă mai pot arăta mai mulți pomișori, arată la fel, nu are rost să stau acum să îi filmez pe toți. Ce se întâmplă? În primul rând trebuie să știi unde ai plantat pomul. Ce sol ai. Dacă este un sol care se drenează mai repede și mai ușor, adică un sol mai nisipos, este logic trebuie să uzi mai des. De 2 ori pe săptămână, cum ar fi pomișorul ăsta undeva în jur de 5 ani, 7 ani, până în 10 ani, dacă pui de 2 ori pe săptămână undeva între 10-15 litri, este suficient. Automat, dacă e la 4-5 metri, cantitatea o să fie dublă. Este normal. Deci, cum vă spuneam, solul care este nisipos, care se drenează mai ușor, îl uzi mai des. Dacă este un sol mai lutos, normal, care ține apa mai mult, îl uzi puțin mai rar. Dar cantitățile de apă sunt la fel. Dacă nu udăm cât trebuie, o udare mai superficială, să spunem așa, tot ce înseamnă rădăcină de suprafață o să dezvolte mai accelerat, este și normal. Și când săpați pomul sau este un ger mai puternic, pomul se va usca. Și spune, doamne, de ce s-a uscat pomul? Păi s-a uscat rădăcinile, este normal. S-a uscat datorită gerului sau le-am afectat în momentul când am săpat pomul. Dacă udăm prea des și udăm prea mult, rădăcinile de suprafață o să putrezească. Și la fel sunt probleme. Deci, cei care la începutul clipului au spus, da, mă, vine ăsta să mă înveți să veni câtă apă să pun la pom. Doamne ferește, nu vreau să fac chestia asta. Dar mai sunt oameni printre dumneavoastră, cei care urmăriți acest clip, care vor să afle aceste mici chichițe, cum îmi place mie să spun. Adică sunt niște mici secrete, dacă ținem cont de ele și, mă rog, din tot ce auziți de la mine, luați decât ce e bun sau ceea ce vi se pare dumneavoastră că este ok, vă spun că nu aveți probleme cu pomii fructiferi, flori, plante, mă rog, ce mai aveți prin gospodărie, arbuști. Dacă aveți pomișori la ghiveci, este mai ușor. L-ați udat, dacă s-a dus repede apa din ghiveci, înseamnă că pământul este uscat și nu s-a rezolvat absolut nimic. Necesar este o tăviță jos, ca apa să se ajungă în tăviță și pomul o să-și, sau mă rog, planta ce aveți dumneavoastră, floare, o să-și ia apă de acolo. Ca să fiți siguri că este udat bine, luați un bețișor, un lemnișor și băgați-l frumos în pământ. La rădăcină, nu chiar aproape, puțin mai depărtat. Și când l-ați scos afară, dacă rămân urme de noroi, să spunem așa, de pământ, înseamnă că ghiveciul este bine udat și totul este ok. Bun, am vorbit despre pom cu solul nisipos și lutos, am vorbit mai de sol. Stai la șes, este normal. Trebuie să uzi mai des. Temperaturile sunt mai ridicate și automat trebuie udat puțin mai des. Vorbind de o zonă mai deluroasă, la fel se udă periodic, exact cum v-am spus eu, doar că în zona de deal, ați observat și dumneavoastră, bine, și în zona de câmpie, majoritatea celor care au livezi au săpat în jurul pomișorilor. Automat apa intră mai ușor în sol, ajunge unde trebuie. Dar cantitatea, mă repet, este la fel. Deci nu diferă dacă e săpat pomul, pune mai puțin apă. Nu. Tot aceea cantitate de apă. Ar trebui să vă arăt și eu
dar eu am gazon pe unde am pomișorii. Am o grădină cu pomișori mult mai departe, dar acolo nu a fost nevoie să o sap eu, că au săpat-o mistreți. Așa că vă dați seama ce e acolo. Bun. Eu am gazon. Poate și dumneavoastră aveți iarbă în gospodărie. Ideal ca la rădăcină, la baza tulpinei, să nu avem vegetație. Pentru că în momentul noi când udăm, cantitatea de apă este împărțită între pomișor și vegetația care este lângă tulpină. La cantitatea de apă care v-am spus, o punem la rădăcină, trebuie luat în calcul și coroana pomului cât este de mare. Că vă dați seama, dacă dumneavoastră aveți, să dau exemplu, un păr și are o coroană foarte mare, chiar dacă el are 10-12 ani, nu poți să-i pui 20 de litri de apă. Trebuie să-i pui cel puțin 40-50 de litri de apă. Pentru că automat, dacă vrei să țină fructele, cum v-am spus mai devreme, dacă vrei să țină fructele, să arate bine, să se dezvolte bine fructele, pomul trebuie să aibă apă. Nu are apă, este mai sensibil și la boli, și la dăunători și în același timp fructele rămân mici, nu se dezvoltă, încep să cadă și frunzele exact încep să fie afectate, să se coloreze și, mă rog, apar neplăcerile. Deci mare atenție. Vrei un pom sănătos și totul să fie ok? Udă-l seara sau dimineața. Din punctul meu de vedere, seara că este mai bine. Și în afară de tratamente, tăieri în verde și tot ce îi faci tu la pomișori, ai grijă să aibă apă. Dacă are apă, totul este ok. Exact cum noi avem nevoie de lichide să ne hidratăm și să ne fie bine, așa și pomii fructiferi și tot ce avem noi, vegetație și, mă rog, arbuști, plante, flori prin gospodărie, au nevoie de apă să se dezvolte bine și efectiv să le meargă bine, ce să mai. Oameni buni, acesta a fost clipul. Vă mulțumesc celor care m-ați urmărit și aveți grijă de pomii dumneavoastră. Toate cele bune, vă salut!